noi suntem ființe sociale, avem nevoie să ne asociem cu cineva și să ne dezvoltăm în parteneriat, să ne inspirăm. Totodată, colegialitatea, oamenii din prejur pot să te ajute cu un sfat sau cu o idee sau chiar, de ce nu, cu resurse. AIM înseamnă oameni, iar oamenii înseamnă putere. AIM este cea mai funcțională organizație din Republica Moldova. Aici întâlnesc mulți antreprenori tineri și cu multă experiență. Noi învățăm împreună și, după cum vedeți, ne distrăm împreună.